nu mai pot sta umiliți în fața unei puteri care se credea implicată în tot și în toate și peste tot și peste toate. PSD-ul și-a primit lecția bine meritată. Le mulțumim tuturor celor care ne-au acordat nouă încrederea că au votat și da la referendum. Este un examen important pe care națiunea noastră l-a trecut astăzi. Statul de drept nu este o glumă, este o responsabilitate, este o valoare fundamentală pe care s-a clădit spiritul Uniunii Europene. Și noi suntem profund atașați de aceste valori, le vom apăra și ne vom lupta mai departe pentru ca aceste valori să fie de neatins de niciun politician, de nicio gașcă care crede că este deasupra legii. Am înțeles acest mesaj din partea cetățenilor și ne bucurăm că un număr mare de români a ieșit astăzi la vot, ne-a acordat încrederea și sunt convins că întreaga scenă politică după acest vot se va reseta. Vă mulțumim foarte mult, vă urăm o seară plăcută și vă asigurăm că Partidul Mișcarea Populară își va urma linia politică pe care și-a asumat-o încă de la crearea sa. Asta este ceea ce trebuia să le transmitem și asigurăm pe români că cel mai bun politician pe care îl are țara noastră îi va reprezenta cu cinste în Parlamentul European. Abia așteptăm zilele în care vocea președintelui Traian Băsescu se va face din nou auzită și la Bruxelles, așa cum a fost auzită timp de 10 ani cât a fost membru în Consiliul European. Vă mulțumim încă o dată și sperăm să venim cu vești și mai bune și în perioada următoare. O seară plăcută tuturor și succes colegilor care sunt în secțiile de votare. Urmărim cu atenție fiecare vot pe care Partidul Mișcarea Populară l-a primit astăzi din partea românilor. De ce nu a venit în această seară, domnul Traian? Domnul președinte este bine, urmărește rezultatele și va ieși în următoarea perioadă cu mai multe declarații și cu privire la aceste alegeri și cu privire la situația de pe scena politică. Dar suntem în contact permanent, ne urmărește, sunt convins, în aceste clipe și pe noi, pe micile ecrane. Vă mulțumim mult! O seară bună! Traian Băsescu lipsește de la declarație, ați văzut conferința de presă a PMP-ului. Revenim puțin